Vrei să primești bani din dividende în luna martie? Companiile care plătesc dividende reprezintă o sursă de venit pentru investitorii lor, oferind o parte din profiturile obținute în formă de plată la fiecare perioadă determinată. Acest tip de investiție poate fi atractiv pentru cei care doresc să își diversifice portofoliul de investiții sau să obțină un venit pasiv, deoarece dividendele sunt plătite în mod regulat, independent de evoluția prețului acțiunilor. În plus, dividendele pot fi utilizate de către investitori pentru a-și crește venitul, fie prin reinvestirea acestora în același titlu, fie prin utilizarea lor pentru a acoperi cheltuielile lunare sau pentru a-și diversifica portofoliul de investiții. Cu toate acestea, este important de menționat că nu toate companiile care plătesc dividende sunt întotdeauna o alegere bună pentru investiții, deoarece un nivel ridicat al dividendelor poate fi semnalul unui preț al acțiunilor în stagnare sau chiar în scădere. De aceea, investitorii ar trebui să facă o analiză detaliată a situației financiare a unei companii înainte de a investi în aceasta, pentru a determina dacă sunt o alegere potrivită pentru portofoliul lor. Nu există o listă fixă de companii care plătesc dividende în luna martie, deoarece acestea variază de la an la an în funcție de performanța financiară a companiilor. În plus, unele companii pot decide să renunțe la plata dividendelor sau să le reducă în funcție de situația financiară sau a obiectivelor lor strategice. Este important de menționat că această informație poate fi supusă schimbării și că investitorii ar trebui să verifice datele actuale despre plățile dividendelor înainte de a lua orice decizie de investiție. Iată câteva companii care plătesc dividend în martie 2023. Johnson & Johnson este una dintre cele mai mari companii farmaceutice din lume, cu operațiuni în domeniile farmaceutic, medical și bunuri de larg consum. Compania are o istorie puternică și este cunoscută pentru produsele sale de renume. În ceea ce privește performanța financiară, Johnson & Johnson a înregistrat o creștere solidă a veniturilor și profiturilor în ultimii ani, cu o cifră de afaceri de peste 80 de miliarde de dolari în anul 2022. Compania are o poziție financiară puternică cu o lichiditate solidă și o datorie moderată. Johnson & Johnson are o tradiție puternică de plată a dividendelor și a plătit dividendele în fiecare an de mai bine de 60 de ani. Dividendul anual actual al companiei este de aproximativ $4,52 pe acțiune. Cu toate acestea, Johnson & Johnson a făcut față unor provocări importante în ultimii ani, cum ar fi scăderea vânzărilor de medicamente de marcă, creșterile costurilor și controversa legată de producția de materiale medicale. Compania a luat măsuri pentru a se adapta la aceste provocări și a lansat o serie de noi produse și inovații pentru a-și consolida poziția de piață. Acțiunea companiei Johnson & Johnson se tranzacționează în prezent la prețul de $164, cu un dividend yield de 2,75%. În concluzie, Johnson & Johnson este o companie puternică cu o istorie de performanță financiară solidă și o tradiție puternică de plata dividendelor. Deși au existat provocări, compania a arătat un angajament puternic pentru a se adapta și a-și consolida poziția pe piață. Microsoft este una dintre cele mai mari companii de tehnologie din lume, cu operațiuni în domeniul de software și hardware. Compania este cunoscută pentru produsele sale de renume, cum ar fi sistemul de operare Windows, suita Microsoft Office și consola de jocuri Xbox. Performanța financiară a Microsoft a fost puternică în ultimii ani, cu o creștere constantă a veniturilor și profiturilor. Cifra de afaceri a companiei a atins un nivel record de peste 160 de miliarde de dolari în anul 2022. Microsoft are o poziție financiară puternică cu o lichiditate solidă și o datorie moderată. Microsoft a început să plătească dividende în anul 2003 și a menținut o tradiție puternică de plata dividendelor de atunci. Dividendul actual al companiei este de aproximativ $2,72 pe acțiune, adică un dividend yield de 1,05%. Prețul unei acțiuni în prezent este de $258. Compania a investit în mai multe domenii strategice, inclusiv cloud computing, inteligența artificială și realitatea augmentată, pentru a-și consolida poziția pe piață și a răspunde la provocările din industrie. În concluzie, Microsoft este o companie puternică cu o istorie de performanță financiară solidă și o tradiție puternică de plata dividendelor.
Walgreens Boots Alliance este una dintre cele mai mari companii farmaceutice din Statele Unite, cu operațiuni în domeniul farmaceutic și al produselor de sănătate. Compania are o rețea largă de farmacii, inclusiv brandul Walgreens, și se concentrează pe furnizarea de produse și servicii de sănătate accesibile consumatorilor. Performanța financiară a Walgreens Boots Alliance a fluctuat în ultimii ani, cu o creștere modestă a veniturilor și profiturilor. Cifra de afaceri a companiei a atins aproximativ 140 de miliarde de dolari în anul 2022. Walgreens Boots Alliance are o poziție financiară moderată cu o lichiditate moderată și o datorie moderată. Compania plătește dividende și își crește dividendele de peste 30 de ani. Dividendul anual actual al companiei este de aproximativ 1,92 de dolari pe acțiune. Se tranzacționează la un preț de 37 de dolari cu un yield al dividendului de 5,18%. Walgreens Boots Alliance a făcut eforturi pentru a-și consolida poziția pe piață și a răspunde la provocările din industrie, cum ar fi concurența din partea altor retaileri farmaceutici și creșterea costurilor. Compania a investit în mai multe inițiative strategice, inclusiv tehnologia de gestionare a rețelei de farmacii și serviciile de sănătate digitale. În concluzie, Walgreens Boots Alliance este o companie moderată, cu o istorie de performanță financiară fluctuantă și o tradiție moderată de plata dividendelor. Stanley Black & Decker este una dintre cele mai mari companii de echipamente de construcții și de securitate din lume. Compania oferă o largă gamă de produse, cum ar fi unelte manuale, sisteme de securitate pentru uz casnic, echipamente industriale și soluții de gestionare a cheilor. Compania a avut o creștere constantă a veniturilor și profiturilor în ultimii ani, grație unui mix de inovare, expansiune și acțiuni de consolidare. Cifra de afaceri a Stanley Black & Decker a ajuns la aproximativ 14 miliarde de dolari în 2022. Compania are o poziție financiară sănătoasă cu o datorie moderată și o lichiditate solidă, iar acționarii sunt recompensați prin intermediul unui program de dividende stabile, cu un dividend anual actual de aproximativ 3,2 dolari pe acțiune, la prețul cu care se tranzacționează în prezent de 93,82 de dolari. Asta înseamnă un dividend yield de 3,41%. Manulife Financial Corporation este o companie de servicii financiare canadiană cu sediul în Toronto, Ontario. Compania oferă produse de asigurări de viață și sănătate, precum și servicii de gestionare a investițiilor și planificare financiară pentru clienții săi din întreaga lume. Manulife a avut o performanță solidă în ultimii ani, cu o creștere constantă a veniturilor și profiturilor datorată diversificării operațiunilor și unui mix de produs eficient. Cifra de afaceri a Manulife a ajuns la aproximativ 38 de miliarde de dolari în 2022. Compania are o poziție financiară sănătoasă cu o datorie moderată și o lichiditate solidă, iar acționarii sunt recompensați prin intermediul unui program de dividende stabil, cu un dividend anual actual de aproximativ 1,01 dolari pe acțiune, adică un dividend yield de 5,18% la prețul de 19,57 de dolari la care se tranzacționează în prezent. LyondellBasell Industries este o companie chimică globală cu sediul în Houston, Texas. Compania este unul dintre cei mai importanți producători de materiale și produse chimice din lume, oferind o gamă largă de produse, inclusiv polimeri, produse petrochimice și specialități chimice utilizate în industrii precum construcțiile, automobilele, ambalajele și produsele farmaceutice. LyondellBasell a avut o creștere constantă a veniturilor și profiturilor în ultimii ani datorată expansiunii operațiunilor și unui mix de produs eficient. Cifra de afaceri a LyondellBasell a ajuns la aproximativ 38 de miliarde de dolari în 2022. Compania are o poziție financiară sănătoasă cu o datorie moderată și o lichiditate solidă, iar acționarii sunt recompensați prin intermediul unui program de dividende stabil. La prețul de 98,15 dolari, tranzacționat în prezent cu un dividend yield actual de 4,85%, ceea ce reprezintă 4,76 dolari pe acțiune. LyondellBasell investește constant în tehnologie și inovare pentru a-și menține poziția de lider în industrie și a îmbunătăți produsele și procesele sale. În concluzie, LyondellBasell Industries este o companie cu performanță solidă, care oferă acționarilor un program de dividende stabil și investește constant în dezvoltare pentru a-și menține poziția de lider în industrie. Investiția în această companie poate fi o alegere potențial interesantă pentru investitorii care caută stabilitate și creșterea pe termen lung. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, un share și un subscribe pentru a mă susține în ceea ce fac și a crește acest canal. Toate cele bune!